Trăim un nou normal care ne ține departe unii de alții și ne provoacă zi de zi, dar viața merge înainte. Soarele continuă să răsară peste câmpuri, ploaia să vină și să le ude. Pământul e acolo ca să ne hrănească în continuare și așteaptă să fie lucrat ca să dea rod. Din nordul în sudul țării, de la est la vest, pământul se cere arat, grăpat, semănat, fertilizat, recoltat. Iar fermierii români nu se opresc. E nevoie de hrană pe mese. E nevoie ca ei să iasă în câmp să o producă. Dar nu sunt singuri, pentru că nu ne oprim nici noi. Agritehnica continuă să ajute agricultura să producă mai mult și mai bine. De 16 ani suntem alături de agricultorii români. Rămânem și acum, la fel ca înainte, cu utilaje, finanțare, soluții, cu respect și responsabilitate. Nu știm cum vor arăta lucrurile în continuare, dar știm că împreună putem să le facem să meargă mai bine dacă împreună facem ce trebuie. Viața merge înainte, agricultura merge înainte, împreună mergem înainte și va fi bine.